Salutare toată lumea, numele meu este Adi și bine v-am găsit la un nou episod de Plants vs Zombies 2. În acest episod o să vă prezint. Da, așteptăm ca întotdeauna la acest joc. Eram în spațiu, deci de aia mie nu prea merge așa cum trebuie și acum o să meargă. Să mai tare puțin sonorul. Haide acum. Așa. Și am ajuns la nivelul 14-15. Cam așa ceva. Și ca întotdeauna această floare zâmbitoare. Da, level 15. Mă merge cam. Bun. Trebuie să apărăm niște flori. Continuăm. Neapărat unul cu un sarcofag pac. Asta am câștigat floarea lovitoare. Nu tu. Let set plant. Venim aici. Soare. Mâncător de cimitiruri. Scuze că deja aproape ne-a completat toată colecția. Să punem aici. Pac. Și uite, deja mi-am pus forile. Mai, lovește. Uite, ca la box. Mai ceva ca la box. Vreau să-mi completez măcar de lovitoare de aici. Un șirt de așa. Vreau foarte mult la astea care lovește. Cred cu de-astea să completez. Să mai pun și de-astea. Pac. Uite, încă una. Așteptăm puțin. Și aici. Nu uitați să vă abonați, să dați like, să dați comentarii. Fac un aici. Uite ce să-mi revezi noi de fără soarele meu. Dar nimeni nu-mi lasă. Deja interesant. Bate acolo. Oh, nu. Ce facem? Avem tot mai periculos. Adi, fură soarele. Ia. Nimeni nu fură Adi. Tac. Bun, a completat. Spargi sarcofagul. Mai pun unul. Dă-i în gură. Dă-i. Spargi sarcofagul. Dă-i. Ba. Gata, l-a terminat. Treabă cea mai pe telefonul. Cine face primul bumerang? Nu pot fi bumerang. Deja e apă când. Ce facem? Trebuie pe 50. Dacă nu-mi trebuie. Gata. Ce ne facem? Să vedem că putem. Până pe la găletă. Nu vrem soare. Bombă triste pe el. Nu cred că o să trec în rabă de aceste
de acest level. Să sperăm că o să trec. Țineți cu mine și vom trece. Dacă nu țineți cu mine, nu cred că vor reuși. Mai încercăm o dată. Let's rock. Să vedem. Red plant. 100 poate. Nu m-am gândit bine tactica de joc. Bun, trebuie un trecător urgent. Și ar trebui în stoc. Nimic. Bun, punem aici. Bușul de asta de trecător. Trebuie un cartof. Trebuie să vină unde ăsta. Of, nu. Punem un trecător. Frade. Prinde toată noastră să le luare. Nimeni. Copăsutul. Cum să aveți ce fac. Punem aici. Cartof. Trebuie niște cartofi. Ce cartofi așa. Lovește. Oh, ce facem? Un cartof urgent trebuie. Fac cartoful. Wow, ce-mi fac? Nu pot să merge încă. Fac. Lovește sarcofagul. Ce ne facem? Ce-mi fac? La fix. Asta se găsește, nu se găsește. Nu știu ce-mi fac. Ce ne facem? Man, gay. Sper că se face pe mașina. Sper că se poate mai... Vedem. Ce m-a enervat. Bun, încercăm altă tactică numai de retri. Încercăm o altă parte, să vedem. Da, cum ai vedea, a ieșit. Nu pot să trec această parte. Da, let's drag. Și... Exit map. Exit level. Ce m-a enervat, nu pot să trec de aceste... Nu sunt prea priceput. Poate știu una distractivă cu niște vaze. Wow, mă avem... 130 din aia, dar trebuie un alt episod. Asta trage cu 2. Aici 2, aici ia ceva luptă. Și aici finalul. Dă-mi să joc aici. Și nu s-a întâmplat de 15. Așa că vom vedea. Este una cu vaze. Trebuie să spărgem vaze și el voi și zombie și noi plante vor ieși, vor ieși de zombie. Adi set break. Bun, punem aici altceva. Punem aici.
Cam atât. Bun, aici. Gata până aici, oricum nu merge asta. Și cam atât a fost. Și e mort. Da. O grămadă de bănuți. Next level. Acum o să merg în partea cealaltă. Aba nu. Și am eșuat. Am ajunge. Și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Adi și vă salut. Pe data viitoare cu multă pace și iubire. Salutare!